Ia fiți atenți ce avem aici. M4 Competition 2021, 510 cai, 650 Nm, cuplu, motor maxim, 3 litri, dublu turbo, tracțiune spate automată cu 8 rapoarte, BMW M3 Competition, BMW M4 Competition. X-Drive sosește mai târziu anul acesta. Standard vine cu amortizoare controlate electronic, setate de M. Jante pe 18 pe față, 19 pe spate, aici avem opționale, 19 cu 20. Sistem de frânare M380 cu 370, diametrul discurilor pe față. Un pachet special pentru circuit îți aduce pe mașină discuri de 400 cu 390 ceramice. Ce vedeți aici? 107.000 de euro cu TVA, preț de listă. Capota este nouă, sculptată cu formele pe care le vedeți. Grila, am niște gâze pe ea. Spoiler complet redesenat, față complet redesenată față de ce știm la seria 4, se păstrează grila. Oglinzile, design specific pentru modelele M. Prag profilat super agresiv. În partea din spate, unele dintre cele mai mari evacuări pe care le-ai văzut vreodată, diametrul 10 cm. Difuzor de aer, un mic eleron pe capacul portbagajului. Plafonul este din carbon. Multe elemente ale acestui M4 Competition 2021 sunt realizate din materiale ușoare. Cu toate astea, ce vedeți aici, cântărește 1,8 tone. Cu toate astea, ce vedeți aici, face 0-100 în 3,9 secunde, merge maxim 250 de km la oră. Și dacă ți iei acel pachet Racetrack, pentru Racetrack, aproape 16.000 de euro costă extra, mașina asta nu-l are, primești pe lângă frânele ceramice, pe lângă jante speciale, pe lângă scaunele opționale de curse, bucket seats, tip scoică, pe lângă toate lucrurile astea, primești și mutarea vitezei maxime, a limitării de viteză maximă de la 250 la 290 de km pe oră. Astfel, poți să ai cu 16.000 de euro extra un M4 Competition care merge mai tare decât toate celelalte M4 Competition dacă posesorii respectivelor modele nu și-au scos limitarea. Deci BMW cu acte în regulă, 16.000 de euro, mașina pe care o cumperi este îmbunătățită din punct de vedere al performanțelor la viteză maximă de la 250 la 290. De asemenea, atenție, dacă îți cumperi scaunele, sunt 3.900 de euro extra, scaunele sport tip scoică, scade greutatea mașinii cu 9,5 kg. Sunt cu 9,5 kg mai ușoare decât scaunele standard, care sunt astea pe care le vezi aici. Bun, acel pachet de 16.000 de euro scade masa proprie a mașinii cu 25 de kg. La aceleași dotări pe care le ai pe un model, dotări similare, pe un model fără pachetul de 16.000 de euro, pachetul Race. Mergem mai departe. Portbagajul 440 de litri. Repet, 107.000 de euro cu TVA costă ce vedem aici. Astea sunt scaunele standard. Pot fi
ventilate, încălzite și răcite. Au stilizare din Alcantara, piele. La M3 și M4 sunt identice, desigur aici avem acest logo iluminat și la M3 cel corespunzător modelului. Poți să reglezi susținerea laterală. Ce vedeți aici, repet, 1,8 tone. Dacă ți-ai cumpăra aceeași mașină, dar cu X-Drive, greutatea, masa proprie, crește la 1995 de kilograme. 200 de kilograme adaugă X-Drive în condițiile în care 0-100 scade doar cu 0,2 secunde, sunt anunțați 3.7. Hai să zicem o să faci 3.5. 200 de kg în plus pentru 0,4-0,5 secunde de la 0 la 100. Așa arată volanul standard. Avem desigur sigla M și mai nou aici o fantă. Modelele care au acest tip de volan pe pachetele M au aici plin cu aluminiu. Avem și butoanele M2 și M1 configurabile, o să vă arăt imediat. Șase în linie dublu turbo, 510 cai, 650 Nm, cuplu motor maxim. Zona de comenzi de pe tunelul median este nouă. Butonul Start-Stop roșu, instrumentarul de bord gradat până la 330, turometru, desigur, head-up display cum îl știți, dar avem și moduri speciale. Atenție, bun, M-Mode. În M-Mode se trece pe un mod de afișare la instrumentarul de bord gândit special pentru performanță. Ai turometrul ăsta pe înalt, acești bumerangi. Aici ni se afișează treapta și jos viteza. BMW spune că a creat acest M-Mode cu buton dedicat aici pentru ca tu să nu fii distras cu diverse informații. Dar ne rămân informații pe care putem să le personalizăm aici și aici. Tu cum ai folosi? Așa sau așa? Există un buton care te duce direct în setări pentru motor, suspensii, da, șasiu, direcție, frâne. Atenție! De acum avem, uite, la frâne, confort și sport. În momentul în care avem frânele setate pe sport, pedala este mai tare. Asta simți ca șofer. Apeși pedala și este mai tare, mașina este pregătită în permanență să frâneze. Este presiune maximă posibil în sistemul de frânare pentru oprire. Da, motorul poate fi trecut în Sport, Sport Plus, suspensiile la fel, avem amortizoarele controlate electronic, Comfort, Sport, Sport Plus, direcția, două setări, M Traction Control, poți să setezi pentru că, atenție, avem meniu pentru drifturi. În M-meniu putem să configurăm M1 și M2, revin display-ul, instrumentarul de bord, cum v-am arătat, ce se vede pe aici, și ai Drift Analyzer. Poți să-l activezi, dezactivezi ESP-ul, ți se spune să nu faci asta pe stradă, doar în mediu super controlat, și poți să-ți contorizezi și să-ți analizezi sesiunile de drift pe circuit. Și în momentul în care dezactivezi controlul tracțiunii, poți să
îl dezactivezi cu ghilimele de rigoare, atenție, da? Știu că sună aiurea, mai mult sau mai puțin. Să-ți intervină să ai mașina complet sub controlul tău sau să-ți intervină puțin, mai mult, ai mai multe trepte. Uite, intrăm în M2, da? Uite. Dacă îi dau aici, din M Dynamic Mode, modul cel mai sportiv al electronicii, da? Poți să mergi așa cu el, tot poți să glisezi un pic. Dar dacă scoți complet electronica, de la off până la 10 trepte. Poate tu conduci mai bine, poate nu conduci așa bine, vrei să faci drifturi, te ajută și mașina sau ești complet în controlul ei. Bun, nu, ăsta nu-l lăsăm așa, îl lăsăm așa. Frânele, da, sport sau confort, cum v-am arătat și mai devreme, direcția, șasiul, transmisia. Aici avem schimbare secvențială, schimbăm noi, da, din padele sau din schimbător, selector minus, plus. Avem S3-urile pentru schimbare secvențială și 3 trepte de schimbare, mai agresiv sau mai moale, sau putem să lăsăm automat, la fel, uite, maximum shifting speed, maximum cât poate cutia, sau dăm pe D1, care este cea mai confortabilă schimbare de trepte posibilă. Sunt două, da, moduri, M1 și M2. Dacă selectezi, uite, îți apare aici în bord M1, apoi e deselectat. Pentru M2, dacă avem M Dynamic Mode activat, în program ne spune că se întâmplă o mică decuplare la nivelul electronicii și trebuie să confirmăm, da, prin 2 apăsări de buton. Așa arată inserțiile standard. Avem aici o inscripționare, evacuarea, este și o inducție de sunet în boxe, din păcate. Nu ai spune că suntem într-un M4, nu? M4 Competition 2021. Urmează mai multe videouri cu el, butoanele, am videouri și cu M3, avem și accelerații, tur de pistă, BMW M4 Competition, prim contact cu el 2021, cupeul nebun al celor de la BMW.